Vă rog să mă ascultați. Știu cine sunteți. Îi vedeam mereu prin piața romană, pușteam plin de bani în timp ce noi ne întâlneam. Vineri seara în Ferentari îi vedeam în taxiuri, după lansări de Inslobos ne spuneam. Când ne întorceam acasă pe jos, îi vedeam prin club cum sufereau pe gang.